Hello guys! Videoclipul de astăzi este puțin diferit față de restul videoclipurilor de la mine de pe canal, pentru că astăzi este prima oară când fac un videoclip în care nu am un script și ce vreau să zic prin script, nu îmi scriu cuvânt cu cuvânt niciun videoclip, dar de obicei îmi notez niște cuvinte, niște puncte pe care vreau să le ating și mă ajută foarte tare să-mi structurez discursul. Dar de data asta e un subiect nu mai sensibil, dar pe care mi-ar plăcea să vorbesc liber. Dar nici nu știu cum să abordez topicul ăsta. Cred că videoclipul de astăzi vreau să fie, după cum ați văzut din titlu, o documentare a journey-ului meu pe YouTube ca și creator de conținut mai nou. În momentul ăsta mă adresez tuturor care sunt la început de drum. Nu știu, ori fac o schimbare, ori sunt pur și simplu la început în orice domeniu. Nu trebuie să fie neapărat YouTube, adică eu pur și simplu cu asta sunt eu la început acum, dar poate să fie absolut orice. Da, și vreau să povestesc ceva ce mi s-a întâmplat ieri și mi se pare că m-a învățat o lecție foarte importantă. Deci eu ieri voiam să editez un videoclip și din greșeală mi-am șters, nu mi-am șters, mi-am pus în bin niște fișiere importante care mi-au dat tot iMovie-ul peste cap și din cauza asta cumva mi s-au șters vreo 2 videoclipuri pe care le aveam editate și la care lucrasem foarte mult, adică gândiți-vă că era un material de 3 ore, deci eu filmasem timp de 3 ore și editasem materialul încât să ajung la 6 minute, adică am trecut prin foarte mult material. Ideea e că am stat și mi-am pierdut o grămadă de energie și de timp încercând să fac chestia asta. M-am simțit foarte, foarte nasol, pentru că din energia mea productivă și creatoare mi-a tăiat tot elanul și și ultimele videoclipuri pe care le-am postat pe YouTube au foarte puține vizualizări și nu prea sunt apreciate și pentru un moment la mine în cap s-a creat chestia asta în care mi-am pierdut încrederea în mine și mi-am pierdut motivația. Mi se pare că multe persoane, când întâmpină un astfel de eveniment sau niște astfel de evenimente, aleg calea ușoară și sunt, eu am încercat, nu am succes, lumea nu se uită la videoclipurile mele, o să mă las. Și eu am avut acest gând pentru foarte, foarte scurt timp, numai că după aceea am reușit să mă gândesc totuși că a fost o zi proastă, da, clar. Mai sunt zile din astea, dar după aia mi-am dat seama că aprecierea o să vină când o să vină. Eu nu fac chestia asta ca să devin faimoasă, ci fac chestia asta pentru că îmi place, mă face să mă simt bine, mă face să mă simt productivă. Sigur există oameni ca mine sau care sunt interesați de lucrurile pe care am să le spun, doar că e mai greu să ajung la ei. Nu știu, adică am avut videoclipuri care au fost apreciate și au fost urmărite de mulți oameni și m-au făcut să mă simt foarte, foarte bine și mi se pare că dacă am răbdare și sunt perseverentă și postez constant ceea ce eu fac, adică n-a existat nici măcar o zi de marți în care eu să nu postez și mă apreciez pentru chestia asta. Și eu sunt foarte sigură că dacă fac ce-mi place, o să ajung la un moment dat undeva cu chestia asta și o să reușesc să ajung la mai multe persoane, pentru că momentan ăsta este golul meu. Nu că n-aș face chestia asta și fără să se uite lumea la mine, pentru că, după cum observați, o fac, doar că e clar că, adică mă simt bine când sunt apreciată și mă simt bine când văd că am multe vizualizări și că lumea îmi comentează și că mă susține și chestiile astea mă fac să mă simt foarte bine. Ideea e că eu sunt la început și mi se pare foarte important să îmi documentez și începutul, pentru că sunt una dintre persoanele care nu au avut un boom imediat ce s-au apucat, adică încă nu pot să zic că am succes. Mi se pare important. Poate acum să vadă cineva videoclipul ăsta, poate peste 2 ani să vadă cineva videoclipul ăsta în care eu îmi expun și zilele proaste și părțile grele din acest journey. Poate ajut pe cineva care e într-un punct în care vrea să renunțe, care a dat de greu, care încearcă de ceva timp și rezultatele nu sunt pe măsura muncii pe care o depun. Poate te simți în categoria asta și videoclipul meu te ajută să mai postezi o săptămână, să mai încerci. Pur și simplu. Să știi că dacă ai nevoie de o motivație, de cele mai multe ori e bine să găsești motivația asta în tine și înăuntru tău, pentru că eu, de exemplu, în punctul ăsta nu sunt susținută de foarte multe persoane
Adică nu sunt nici împiedicată de nimeni, nu mă simt cu nimic tras în jos de nimeni dintre cunoscuții mei, apropiații mei, familia mea, dar nu prea vorbesc cu lumea despre YouTube. Pot să zic că singura mea susținere reală sunt părinții mei, care chiar se uită la fiecare videoclip al meu și vorbesc cu mine despre chestia asta și mereu îmi dau feedback și chiar mă ajută cumva să mă calibrez și să înțeleg ce pot să fac mai bine data viitoare, ce pot să schimb. Deci sunt ei, părinții mei și vreo 2 prietene, aș zice, care îmi comentează la aproape toate videoclipurile și probabil te simți despre ce vorbesc, care îmi dau share pe story când postez un videoclip nou. Nu știu, fac lucruri din astea mici care contează foarte mult, mai ales la început. Când nu ai foarte, foarte mulți urmăritori, orice comentariu mă face să mă simt mai bine și îmi face ziua mai bună și chiar dacă durează 2 minute să scriu un comentariu sau să îmi lași un feedback sau să interacționez cu contentul meu, este foarte important pentru mine și vă mulțumesc foarte, foarte mult celor care o faceți și vă știți voi cine sunteți, nu are rost să menționez pe nimeni în videoclipul ăsta. Da, foarte ciudat, pentru că mi se pare că videoclipul ăsta mi-a fost cel mai greu să-l fac de până acum și m-am simțit cea mai vulnerabilă în fața voastră. O să fac aceste videoclipuri când o să simt eu că mai am ceva de documentat și o să fie foarte interesant să mă uit peste mai mult timp când o să fiu într-o altă etapă și sigur o să progresez și sigur o să mulțumesc pentru faptul că nu am renunțat la prima greutate pe care am întâmpinat-o, nici la a doua, nici la a treia, nici la 1000. Cam asta este videoclipul de astăzi. Da, nu știu dacă o să postez chestia asta pentru că n-a avut nicio structură. Mi-am spus doar experiența mea și nu o să vă mai rog să dați like, share, subscribe, pentru că dacă v-a plăcut, dați și fără să stau eu aici și să mă rog de voi. Dacă mi-ai găsit acest videoclip și te-a ajutat în vreun fel, scrie-mi în privat, nu trebuie să fie în comentarii și doar aș vrea să știu dacă am ajutat pe cineva și dacă am făcut măcar o mică diferență în viața cuiva până acum cu videoclipul ăsta sau cu unul dintre celelalte videoclipuri de la mine de pe canal. Cred că e un videoclip mai lung, încă nu știu cât o să fiu confortabilă să las și cât o să tai din videoclipul ăsta, așa că o să sar peste outro-ul meu pe care îl fac de obicei. Pa, guys! Oh, Doamne! Sunt super mândră de mine. Pa, guys!